Salut, sunt Solan. Încă o dată ne întâlnim, de data asta mai pregătiți. De mult v-am promis că o să fac un filmuleț cum se modifică o pompă de Delphi care sunt pe Logan, pe Renault Clio. Deci o să sar peste intro de desfacere. Am mai făcut un videoclip cu cum se desface pompa de injecție. O să sar direct la partea când am scos capacul. Deci, capacul, acest tax cu acest cilindru cu came. Așa, și înăuntru v-am spus că sunt e pompa primară. De fapt sunt două pompe în această pompă, pompa de joasă și pompa de înaltă. Noi avem treabă cu pompa de joasă pentru că aceasta de fapt face șpanul care blochează injectoarele. Șuruburile deja le-am desfăcut, să meargă treaba mai repede. Sunt 3 șuruburi. Sunt 3 șuruburi aici înăuntru. Cum se modifică pompa? Aici sunt 3 discuri. Da? Discul exterior, cel de la suprafață și cel interior. Cel de la mijloc are niște, mai puțin, să se vadă mult mai bine. Deci acesta se rotește ceva de genul ăsta, așa. Astfel creându-se o presiune aici și băgând o presiune de între 4 și 8 bari în pompa de înaltă. Depinde de turație. Aceste, cum să zic eu, suporți de presiune. Deci încă o dată menționez că nu voi folosi termeni tehnici, ci explic pe înțelesul tuturor. Pentru cei care mai au comentarii despre termenii mei, țin să vă anunț că am 3 brevete de invenție la OSIM. Da? Deci nu sunt venit cu pluta. Eu explic aceste date pentru oamenii de rând care practic nu au ridicat capota la mașină și cum să nu mai fie trași pe pix de către mecanici și să bage o groază de bani în mașinile lor. Deci această piesă face șpan foarte, foarte mult. Voi scoate acești suporți. Dacă se observă aici, dunga aceea nu trebuie să fie acolo. Aia este uzură. Acest inel pe interior, la fel, uzură. Nu știu cât de bine se vede. Ideea de bază ca în pompa aceasta, eu când am desfăcut-o prima dată mi-am făcut cruce. Parcă este făcută special să facă șpan. În sfârșit. Deci aceste 3 discuri le scoateți și le aruncați în curte sau le atârnați de oglinda retrovizoare, ca să vă aduceți aminte prin ce ați trecut. Deci scoateți de tot pompa de joasă, cum ar veni. Va rămâne goală, se vor face niște modificări. În rezervor se va băga o pompă de benzină. Pompa de benzină care ridică presiunea până la 4 bari. Constant. Ca să preia rolul funcției de pompei de joasă. Dar trebuie făcute niște mici modificări și la această pompă. Datorită turației mari, v-am spus mai devreme că ridică între 4 și 8 bari. Acest regulator care vine băgat în capul pompei, îl reglează această presiune, dând o presiune adecvată pompei de joasă, presiunii joase, ca să o bage în pompa de înaltă, fiind un multiplicator. Acest regulator reglează practic calculatorul de bord. Tot ce este surplus care vine în regulatorul acesta, 4 bar, ce v-am spus mai devreme, are o gaură în care se elimină suprapresiunea. De fapt, 2 găuri sunt. Una este o gaură mică de tot,
cu diametru de 1 mm. Modificarea constă în a stupa această gaură prin orice metodă. Cel mai simplu este să dați o gaură mai mare, puneți un șurub cu filet și înșurubați un șurub. Nu se întâmplă absolut nimic. Odată. Asta e prima modificare. A doua modificare mai are, cum să zic eu, încă o modalitate de scăpare a presiunii. Când o turați prea mult, presiunea crește mai mult și nu face față această gaură de 1 mm. E un fel de retur al supraplinului. Și nemai făcând față acest supraplin, pe capăt, tot de aici de la regulator, în lateral aici, unde se află băgat și acest sesizor, în partea de sus, gaura aceasta comunică cu supraplinul, cum ar veni, de la regulator. Motorina ce este surplus este în două direcții. Pe găurica aceea mică trebuie astupată. Și pe găurica asta, care comunică cu această gaură din lateral, vine presiunea pe aici, pe lateralul pompei, urcă și aici este un fel de, cum să zic eu, presostat, care este limitat la 4 bar. Tot ce sare peste 4 bari, datorită turației foarte mari, așa, asta deschide de aici și introduce motorina tot în camera aceasta. Deci și acesta trebuie astupat. Scos afară, pus un dop făcut la strungărie, pus dopul la loc, etanșat bine. Deci astea două evacuări trebuie neapărat astupate. Pentru că pompa de benzină pusă în rezervor, ea ridică 4 bar constant. Deci nu mai depinde de nimic, de turația motorului sau de să crească presiunea. Presiunea este constantă. Deci nu mai avem nevoie de aceste găuri de supraplin, de suprapresiune. Suprapresiune. Deci trebuie astupate. Deci încă o dată repet, se desface acesta de aici cu imbus, se astupă ca să nu mai comunice și găurica aceea mică de 1 mm, care am vorbit mai devreme, la fel. Cum va funcționa? Când puneți pompa de benzină în rezervor, trageți un fir de plus, unul la minus la caroserie și unul de plus din bord. Prin siguranță, prin orice. Când puneți contactul, pompa de benzină, care e băgată în motorină, va începe să meargă. Deja aveți creată presiunea de 4 bare aici. Calculatorul de bord, atâta timp cât el sesizează presiune constantă de 4 bari, deci nu are nimic, nu reacționează la nimic. Deci e ca și cum nici nu sesizează de diferențele ce le-ați făcut. Repet încă o dată, multiplicatorul de presiune care îl bagă în bomba de înaltă o realizează acest regulator. De fapt, ce e asta? Este o subpapă care este deschisă mai mult sau mai puțin ca să facă față cerințelor de turație sau de deturare a motorului. Și acum, asta este partea cea mai ușoară. Partea mai grea este curățarea instalațiilor. Rezervorul trebuie dat jos. Cei care au început să facă șpan și au început să le pice injectoarele, nu mai stați să mai căutați șpan, că sigur aveți. Rezervorul dat jos, că aveți full-ul, că aveți jumătate de rezervor, motorina aia o aruncați, o folosiți la făcut focul, la orice altceva, că e compromis. Rezervorul se spală înăuntru cu nisip. Băgați nisip înăuntru cu alcool tehnic, cu ceva și cu apă. Puneți capacul, puneți un dop de celofan și după aceea îl frecați foarte, foarte, foarte mult așa. Nisipul ăla să râcâie suprafața rezervorului din interior ca să ia toată pilitura aceea, că acea pilitură se depune ca o stradă de vopsea metalizată. Și tot mai cade și iar vin în fundă injectoarele.
După ce ați făcut așa vreo jumătate de oră, chiar o oră, cu nisipul acela, rotiți rezervorul, la fel, toate încheieturile, ca să ia, să zgârie bine de tot interiorul rezervorului, să scoată toată pilitura aia. După aceea vă duceți la o spălătorie și cu jet de presiune, neapărat foarte bine clătit, să scoateți tot. De preferat cu gaura mare, unde se bagă toată chestia aia de supraplin din spate, cu partea în jos și cu jetul de jos în sus, ca totul să se scurgă în jos. Bun, conductele. Conductele trebuie să la fel suflate foarte bine, băgat alcool din acesta tehnic, iar suflate bine, iar băgat alcool, iar suflate foarte bine. De vreo 4-5 ori reparați operațiunea. Pentru că indiferent ce modificare ați face, dacă nu curățați foarte bine instalația, iar vi le va înfunda. Un lucru foarte important, la fel, filtrul de motorină, la fel, schimbat. Că l-a spus de 100 de km, de 200 de km, nu contează, trebuie schimbat nou. Toată furtunăraia aia care vine cu toate furtunașele la retur, la fiecare injector, toate furtunele alea de cauciuc, schimbate toate. Deci luați, găsește în cumpărat la magazinele Profil, luați furtunașe, vă duceți cu unul de ăla, diametrul ăla și vi le tăiați și le refaceți din nou. De curiozitate, luați un furtunaș din ăla, că o să ziceți că, domnule, l-am clătit bine, l-am spălat bine, nu e adevărat. Îl tăiați pe lungime și îl vedeți pe interior, să vedeți ce crăpat e. Acolo stă șpan. O să vă cadă mai devreme sau mai târziu și iar vă înfundă injectoarele. Odată ce ați realizat această curățare a instalației, urmează curățarea acestei pompe, că și înăuntru are șpan. De recomandat este un spray din acesta de curățat discurile de frână, care se găsește în comerț. Nu o să dau nume, nu fac reclamă la nimic. Deci în felul acesta se va curăța, de jos în sus. Dați cu spray-ul ăla de mult, nu fiți gârciți, luați 2-3 tuburi de spray, își fac treaba cel mai bine acele spray-uri. Decapează și în același timp se și usucă, nu lasă urme de uleiuri sau alte chestii. Și e foarte lichid și curge tot șpanul din ăsta. Dați prin toate încheieturile, curățați tot. Deci ideea de bază că trebuie curățat foarte, foarte bine. Dați pe rulmenții, are un rulment aici în interior, dați pe rulmenți, rotiți un pic cu degetele, iar mai dați. Deci trebuie curățat foarte bine de șpan. În principiu, cam asta este toată modificarea. Este relativ simplă. Oamenii de rând care nu prea au treabă cu mecanica, vă veți pricepe, eu zic că am explicat destul de explicit tot ce se întâmplă în această pompă. Dacă vreți să vedeți cum a fost desfăcută pompa, mai am niște filmulețe băgate pe YouTube. Solan Underline 1975, 1,5 dci. Și vedeți acolo tutorialele, să nu ne mai lungim prea mult. Deci asta este toată modificarea care se face la o pompă de 1.5, Delphi 1.5 dci, care sunt pe motoarele de 1.5 dci. Altceva, verificați dacă tot aveți desfăcut, aceasta pe interior să fie perfect oglindă. Dacă are zgrieturi sau orice altceva, ăsta trebuie schimbat. Este vreo 1.300.000 în bani vechi, un de asta cu totul, sau 1.800.000 la unele. Dacă tot îl schimbați și acest rulment care e pe deasupra. Că dacă ăsta este uzat, sigur este uzat și ăsta. Uitați-vă la aceste bile cilindrice care vin aici pe pistonașele de înaltă presiune. Da? Astea de aici trebuie verificate la fel foarte bine. Să n-aibă zgrieturi. Aceste biluțe, de exemplu, bile cilindrice, de exemplu, sunt perfecte, nu au fost afectate. Deci, cimentarea deasupra nu a fost afectată. Deci se poate folosi în continuare. Ca și ăsta de altfel. Aceasta este o pompă care încă n-a fost afectată. Țin să vă anunț că am avut și eu un Logan 1.5 dci, care la fel mi-au picat injectoarele. De fapt, pompa a început să se ducă. Și am mers cu injectoarele
pornit așa mai greu și am mers cu ele până am reușit acest lucru. Da? Este un piston topit, da? Datorită faptului că injectoarele n-au mai pulverizat cum trebuie, ieșeau la greu, explozia mult mai puternică, temperatura mai mare, deci pistonul este făcut varză. Da. Deci, dacă vă pică injectoarea și începe să vă pornească din ce în ce mai greu, nu mai încercați să faceți, pentru că o să ajungeți să băgați la bani în ea, de nu mai face mașina, nu vă mai scoateți banii nici dacă vindeți mașina, așa stricată sau dacă o faceți. Această modificare este binevenită și pentru motoarele noi. Orice Logan diesel care îl luați de nou, faceți această modificare și eu vă garantez 600-700.000 de kilometri, că nu mai aveți nicio problemă. Pentru că ați eliminat cauza producerii șpanului. Mai înainte am încercat să fac un filtru care să-l pun pe ieșire din pompă, între pompă și injectoare. Așa, foloseam un filtru sinterizat. Am dat comandă pe la Cluj. Da? Cu multe probleme am reușit. Dar, la fel, acopeream problema. Această metodă de schimbare, de scoatere de tot acestor discuri, pompe de joasă și înlocuirea ei cu o pompă de benzină care o puneți în rezervor, ori luați tot sistemul ăla din spate cu plutitor și ăsta de la Loganurile de 1.6 pe benzină și le puneți acolo, ori băgați în suportul acela care are un rezervor în spate, băgați o pompă de benzină care se ridice la 4 bar, trageți firele în bord, cum am spus, un fir îl trageți prin siguranță, când am spus contactul ăla deja să pornească. Uplați pompa la conducte. Deci alte modificări nu trebuie făcute. Doar cele două orificii, acela mic de pe capacul pompei unde este și pompa de înaltă, trebuie astupat, și acest orificiu de aici. Dacă crezi sau cine, vreun mecanic, crede că este mai simplu să astupe pe partea asta, ori pe aici, ori în capacul pompei aici să pună, să facă filet la această gaură, să astupe cu un șurub necat, deci orice ar fi să astupați aceste două găuri, aceste două canale. Odată ce ați realizat presiunea constantă care vine în acest regulator de presiune, 4 bari, să nu mai aibă alte scăpări, că presiunea scade mai mult dacă are alte scăpări, se menține cu unul constant de 4 bari și nu mai aveți nicio problemă. Acesta își face treaba, mașina va merge perfect. Deci nu o să sesizați absolut nicio schimbare. Bine, schimbarea va fi că nu mai vizitați mecanici prea mult. Repet încă o dată, aceste filmulețe nu le fac pentru mecanici, le fac pentru oamenii de rând, ca să nu fie țepuiți de alți mecanici. Sper că v-a fost util acest review, să zic așa, și ne mai auzim. O zi bună!